Bună ziua și bine v-am găsit la Geometry Dash. Astăzi vom juca pe online și vom încerca să trecem sonar acest nivel. Este foarte frumos. N-am mai jucat odată, dar l-am trecut, dar mai joc o dată. Trebuie să mă concentrez. Uitați-vă și voi ce mult e muncit și ce frumos. Naiba, am uitat de faza aia. E la fel ca primul nivel, doar cu un pic diferit și de foarte multe ori mai bun. La început e foarte ușor, la final devine complicat. Atât de frumos. What the fuck? Să nu pierd. Deci banul ăla e imposibil pentru mine. Da, am pierdut. Normal. Hai să mai jucăm. Poate de data asta să-l trecem. Poate. Merge un pic cu lag. Aici așa. Frumos și ne pregătim pentru săgeată. Of, hai, nu renunțăm, îl trecem. Partea asta e foarte drăguță. Nu vreau neapărat să trec bani acum. N-am nevoie din niște bani de bronz. Și melodia e remixată de la primul nivel. Îmi place foarte mult. Sunt sigur că trecem. Trebuie să-l trecem. Cum l-am trecut atunci, îl trec și acum.
de data asta trebuie să reușim. Lasă, ok, bun, gata. De aici, nu devine complicat. Yeah! Mă, l-am trecut. Ok, vă mulțumesc pentru atenție.